pentru frați, B.U.G. E pentru suflet, e pentru minte, e pentru fapte, pentru cuvinte, pentru săraci, pentru bogați, e pentru stradă, e pentru frați, B.U.G. 2010 e mafia 2010, 2011 știu timpul trece. Muzica rap este la ea acasă în inima mea, dar aș vinde-o de mea ca promovici averea. Să crape pielea pe cei care ne înjură, să mă spele în cupul limba cei care ne fură. Băia care ne trădează cu în gură, da, ies din capete fele de pe centură. Sunt plin de ură, scurt blavă și venin. Îi am pe Uzi și tataie care sigur mă susțin. Venim și la propaganda, mai ales la mare fix. Locul 2 să ia notițe că noi nu dăm kicks. Prea tari, împușcați-ne, care-i problema? O să murim în glorie ca Ayrton Senna. Nu ne e frică, nu cerem ajutor. Toți băieții mei înapoi.